Instagram există de peste 15 ani de zile, dar sincer, cred că a devenit din ce în ce mai rău. Așa că astăzi eu și prietenul meu încercăm ceva ce probabil ar fi trebuit să facem. Vom crea Instagram 2. Un Instagram construit așa cum am crede noi că ar trebui să fie. Și pe la jumătatea clipului o arăt funcția care, sincer, cred că ar face Meta să piardă miliarde dacă ar exista. Nu avem echipa de programatori, nu știm să facem aplicații, dar avem AI-ul, exact cloud code-ul. Așa că vom încerca să construim totul de la zero și să vedem dacă putem face ceva mai bun decât Instagram-ul actual. Ok, care e primul lucru care vă enervează la Instagram? Eu zic să scoatem reclamele. Și Meta de ce mai trăiește? Așa că înainte să trecem la crearea site-ului, avem nevoie de nume și logo. O să-l numim Instagram 2 și cerem acum la ChatGPT să ne facă un logo, să vedem acum, nu știu, fac nevoie de un logo. Vom aștepta un pic. Și dăm aici, am intrat în Cloud Code și dăm acest prompt. Triangulating. Am văzut că se strangulează. One last week, am crezut că să încă o săptămână. One last week. Cu ce pagină începem? Login, register, pagina principală, pagina după pe acum 2, register. Bam. Uite ce culori posibil. Neon glob. Azi curios cum îl face. Nea că mi-a făcut parolele, nu coincid. Bun, hai să intrăm să vedem ce-a făcut. Vezi că nu-i rău. Văd că l-a făcut așa cu pătrățoși, au singur un cont, fiecare conversație. Bă, asta îmi creează logo-ul la 16K. Deci asta e prima pagină de register, băieți. Bă, dar să punem pe microfon. Vreau să-i spun asta, dar l-a făcut el deja. Hai să ne facem, băieți, un cont. Nume. Ioșca Marian. Marian. Bun, am ieșit mail-ul. Parolă. Îmi place de strugurel. Și putem să vedem parola. Să nu vă logați la cont. Concret cu succes. Demo. Nu-i contrar, ca să știți. Normal. Ținem-o minte. Identificare reușită. Bun, băieți. Perfect. Bun, băieți, mi-a generat aici, uitați imaginea după mult timp, dar nu-mi place, e bullshit. Așa că am schimbat puțin ideea. Eu zic că nu e așa rău. Storurile pe lateral, sugestiile sus. Am mai putea pune acolo sus de tot. Ar putea fi o notiță. Știi, ca la Facebook. De exemplu, la ce te gândești acum, că nu ca la Facebook. Am înțeles. Eu butonul de save să fie Placăt. placăt. Da, gen, îl păstrez, blochezi acolo când fie safe. Placăt. Acum începe cu logica de local storage. Adică faci o bază de date locală, să intre codurile acolo. Văd că mi-a reușit aici ceva. Hai să vedem dacă ne trimite. Da. Mamă, bă, nu credeam că se iasă chiar așa. Nici eu nu credeam că se iasă chiar așa. Așa de bine. Bara asta trebuie cumva ascunsă. Avem aici cum ți-a fost ziua, creează o postare. Da. Și apoi postează. Ok, ce sunt sugestiile? Butonul de loc. Mai sunt multe, deci aici avem story, dar nu e rău. Pare un pic așa interfață Metin 2. Da, e modern, adică cu mici ajustări chiar este ceea ce ne-am dorit noi. Aici avem story-urile, care bineînțeles că nu sunt accesibile. Bine, sunt conturi fictive, nu vă gândiți, astea sunt conturi create acum. Poți să dai follow și asta e o postare. Poliție. What? 128 de persoane au aprins-o. Au aprins. Au aprins-o. Băi, știi, mă vezi că nu era asta cu au aprins-o. Bă, și animația. Nu e rău. Așa, Uite, pop-up-ul ăla. și aici sunt comentariile și share-ul. Și aici ai ca să o salvezi. Nici asta nu e rău. Ia vezi. Loc. Vezi că asta e o idee foarte bună cu lacătul. Foarte, foarte tare. Deci asta e feed-ul. Așa, aici avem mesajele care, bineînțeles, nici acum nu sunt accesibile. Creează o postare. Asta merge, aici avem notificările și aici profilul. Bineînțeles că dacă aș mai sta puțin și aș explica, pe butonul ăsta să intre la profil, cum să fie profilul, aici notificările, cum să fie la notificări. Să facă scriptul, practic. El nu mă face, da. Ideea este că, dacă m-aș pune să fac asta, ar trebui să stau iară. Pentru că, uitați, deja și că am folosit 90% din limita de sesiune și am dat numai
continuarea ce să facă și am stat, mi-am făcut, dar deja și că 90% e consumat. Și dacă vreau să dau aici pe upgrade, efectiv 25 de dolari. E cam greu de făcut dacă n-ai... Planul ăsta cumpărat. Da, dacă n-ai cumpărat. Dacă ar fi o aplicație existentă, să zicem așa, un site existent, eu aș folosi-o. Deci asta am vrut noi să facem astăzi, un videoclip. Am creat Instagram 2, unde am gândit noi poziționarea, designul, textul și așa mai departe. Găsiți în descriere canalul de YouTube al lui Sami și Instagramul lui, la fel și la mine găsiți Instagramul. Nu uitați de like, subscribe. Eu am fost Oros, el a fost Sami. Ne vedem data viitoare cu un clip. Numai bine, pa, pa!